Îmi pare rău, am pus din greșeală să încheie video, dar oricum o să faci partea a doua. Vă rog frumos. Nu știu cine se va uita un videoclip cu 2 cadre. Dar oricum o să postez și partea asta. Sper să fie ăsta cu totul bine. Îmi place mai mult asta. Mi-am luat și 2 beam, 1 power. Cred că o să-mi iau pistolul, pentru că nu mi-am luat. Nu, pistolul ce mult. Mamă, dar ce cu laserul ăsta trebuie să aștepți. Nu știu să zic. Nu știu dacă stai hard. Mi se pare mie că... Doar suntem atacați. Aparent. L-am nimerit sau nu l-am nimerit? Nu zice. Nimerit. Dezamăgit. Cum ăla nu era un hit? Stă mă... de ce cineva? Treci mă încoci. Ce-mi place mă cu asta, e puțin distractiv, dar nu-mi place chiar. Pentru că... Mamă, nu l-am ochit și pe ăsta. Ok, cred că o să încheiem video, nu știu, că l-am încheiat din vitală. Nu zic cine ar vrea, dacă o să pot să-l... Mi-am dat un headshot. El scuze creierul. Creierul lui așa de mic. Mamă, dar ce mă blochez, mă, într-una mână? Ce mă încoci? Mă, dar ce-s, mă? Bine, mă, la asta. La mă, care Tesla. Dar știți ce am eu? Laserul. Ce laser nebun mai am, că nici nu faci nimic. Am înțeles. Dar ce-și proști, mă, ăștia? Ok, o să încheiem video aici. Deci, vă urez o zi foarte frumoasă. Ne dați și o felicitări pentru că ziua mea, din nou. Și ne vedem data viitoare la un nou episod. Și pa, pa! Acum pa!